Bună ziua, gospodari! La cumpăna dintre ani, ceruri se deschid, stihii ne cuprind. Noi pornim să colindăm, frigul să alungăm, pe Hristos vestim și-L prea mărim. La Bășor, la nouă șmerii, ardeași nouă lumânării, sus îmi ia și jos îmi pic, cereași nouă picăturii, rupt al mi s-au rupt de-un faptul, fapt de mir, părâu de vir, și-n părâu cine se scaldă, scați-ar bunul Dumnezeu, se scălda și se îmbăia, cu bun mir se miruiară, vrăjmântal se primeneară, mai de-a rând cu Dumnealui, scați-ar bătrânul Crăciunul, se scălda și se îmbăiară, cu bun mir se miruia, vrăjmântal se primeneară, mai de-a rând cu Dumnealui, uscasea Ion, Sfântul Ion, se scălda și se îmbăiară, cu bun mir se miruiară, vrăjmântal se primenea, mai de-a rând cu Dumnealui, scasea sfinții mai mărunții, se scălda și se îmbăia, cu bun mir se miruiară, vrăjmântal se primeneară, mai de-a rând cu Dumnealui. La tușa în casă intrăm, ca să o colindăm. Ea se pregătește, casa o primenește, colacii rumenește, pe colindători cinstește. Bună seara, gospodari! Bună seara, boieri mari! Ia, poftiți în casa noastră, să vă ospătăm, să vă dăruim, să vă prea cinstim. Ia, mai spuneți o urare pentru anul ce răsare. Un colind vă vom mai spune pentru Ana, mândră minune. Lerului, Doamnele, luncile dalbe de-al gințele, la cea cruce de-un mărduci. Lerului, Doamnele, este un zbor mare, stoborul, dar și zborul din ce mi-este. Lerului, Doamnele, tot din fete și neveste, joacă zborul, se rotește. Lerului, Doamnele, dar la nimeni nu gândește, când își cată cam deoparte. Lerului, Doamnele, dincotro soare răsare, vine Ion tânăr călat. Lerului, Doamnele, pe un cal cam gălbiorul, dar nu-i gălbior de fel. Lerului, Doamnele, ci e gălbior de flori, de la frați, de la surori. Lerului, Doamnele, e la zbor, când mi-ajungeară, bună ziua le dădea. Lerului, Doamnele, bună ziua fetelor, fetelor, nevestelor. Busuioc verde pe masă, rămâi gazdă sănătoasă. Hei! Sunt Vasile, te-aș ruga, pe mine a mă asculta, să-mi trimiți un pețitor de la vatră ori cuptor.
sub o masă anume, scule felurite și flori dichisite la copii menite. Să fie harnic, să fie darnic, să fie frumoasă, să știe să țeasă, să fie voios, la suflet luminos, să fie curată, ca de maica prăcista lăsată. Anul nou nici n-a venit, dar noi am și pregătit colaci pentru urători care vin mâine în zori să aducă bucurii. Nu-i așa, măi dragi copii? Ahă, copii și frați! Stați puțin și nu mânați, lângă voi vă alăturați și cuvântul mi-ascultați. S-o sculat mai am vădica Troian și-o încălicat de un cal învățat, cu numele de graur, cu șaua de aur, cu frâul de mătase cât pița de groase. El în scher s-a ridicat, piste câmpul s-a uitat, ca să aleagă un loc curat de arat și seamănat. Și curând s-a apucat câmpul net de arat, s-a apucat într-o cioi cu un plug cu 12 boi. Boi băurei în coadă codelvei, în frunți cu țintăței. Ia mai mâneal, mai plecai, măi! Anul nou când a sosit, fetele își fac de ursit, cu lemne, cu semne, sau la cea fântână unde e apă bună, că-o fi bun, că-o fi frumos, înalt, harnic, sănătos. Bată bețișoara mea, fă-te mare balaur, cu solzii de aur și du-te la ursitul meu, cel ales de Dumnezeu, de l-ai găsi pe pat, dă-l sub pat, de l-ai găsi pe scaun, dă-l sub scaun, de l-ai găsi pe cuptor, dă-l sub cuptor, sfântă stea. Te mulțumește cu sfintele mătănii, să-mi trimiți un ursitor, ursitorul meu, în vis să-l văz, aievai să-l visez. Mă uitai într-o fântână, mă văzui ca o bătrână cu bădița tot de mână. Când Boboteaza a venit, în obor noi am pornit, cu Crăciunel și apă sfântă pentru cei ce nu cuvântă. Să fie feriți de rele, cele rele să se spere, să rămână cele bune, și în casă, și pe masă, și în obor, și pe ogor, și în viața tuturor. Vremea trece, iarna pleacă, căldura vine îndată. Când martie a sosit, noi o gradă am primenit, ca să punem mărțișor la cel mai înalt pomișor, ca să crească, să rodească, lumea să hrănească, vara să umbrească, apa să răcorească, tinerii să se îndrăgească. Anul abia început, mai sunt multe de făcut. De Paști noi vă așteptăm, povestea să o continuăm.